Chinezii au planuri mari în Dâmbovița. Vor să deschidă în acest județ cea mai mare fabrică de electronice din Europa, în comuna Dărmănești. Dacă în primăvară peste 4.000 de oameni s-au înmulțit să-și depună CV-urile, acum cei 2.200 care au fost aleși se pregătesc de cursuri. Vor fi instruiți de profesori tocmiți special de la București, care au poposit deja la Căminul Cultural din sat. Fabrica din Dărmănești se vor produce televizoare ultramoderne, dar și componente pentru laptopuri și tablete. După ce și-au dat coate acum jumătate de an să-și lase CV-ul angajatorului chinez, norocoșii care au fost selectați au trecut la următoarea etapă, instruirea. Urmează apoi o altă triere. Deocamdată nu știu mare lucru, dar dacă o fi să mă angajeze... Ce poți vizezi? Nu știu unde o fi, nu contează. Ce ne așteptăm? Un salariu stabil, un loc de muncă asigurat. Majoritatea șomeri, oamenii nici nu ridică mari pretenții. Cei mai mulți angajați, 1700, vor fi muncitori necalificați. 176 vor fi ingineri, iar alți 375 vor lucra la birouri și logistică. Două aturi extrem de importante i-au convins pe investitorii chinezi să vină aici la Dărmănești. Au și cale ferată, dar și drumul național ce leagă Târgoviște de Ploiești, așa că le va fi foarte ușor să-și transporte marfa. Dărmănești is a logistic position, or strategic position, very good for this investment. So close to airport, so close to Ploiești Industrial Park, also has a labor force source, is also big here. Primăria a concesionat investitorilor 20 de hectare de teren pentru următorii 49 de ani, iar edilul din Dărmănești își face deja calcule cu optimism. Pentru bugetul local se va dubla anul viitor, deci începe ușor să se tripleze pe urmă. Pe urmă, spune el, va asfalta ultimele ulițe, va termina canalizarea și poate chiar va asigura iluminatul public gratuit. Valoarea investiției chinezilor se ridică la 184 de milioane de euro. În februarie vor începe să ridice halele de producție. Teoretic vor livra câte 7 milioane de LCD-uri pe an și peste 60% din producție va ajunge în Europa. Toți străinii